Bună ziua! Bună ziua! Sunt Sandru Gabi și o să filmăm episodul al 3-lea de provocări. 2. Al 3-lea, am băgat 2. Bă, otaviți-vă, nu 1, 2, 1, 3. Cădeți de acord, mă. Al 3-lea. 3. Acum o să facem noi niște provocări. Niște provocări foarte tari de ale noastre, că nu avem cine. M-am uitat în comentariu, absolut nimeni nu ne-a trimis în comentarii, v-am spus. Și m-am gândit a doua zi, stai să mă uit și eu la comentarii. Am văzut niciun comentariu, dar am avut doar un like și niciun comentariu. Și acum o să punem pe pauză și o să ne gândim la niște provocări. Dacă nu vine, Bine, am revenit la stradă. O să vă arătăm priveliștea noastră. Uitați-l pe Gabriel Bogdan, o să mă ducă cu bicicleta. Noi suntem. Întoarcem partea altă, că stă mai bine. Așa. No, acum o să-i dăm drumul. Scuzați-mă dacă am pus mâna pe cameră, din greșeală. Ana. Și o să vă arătăm islazul nostru din Iecea Mare. Acolo este casa mea. Aici este casa lui vecinul meu. Dar este și acolo în curte un tractor. Dă și morțin. Bine, ai grijă. Așa, aici la Cormane, eu filmez. Eu. Și uitați și pe Gabi. Eu sunt în spate. Da. Și o să mergem tot drept până la cimitir.